se vede clar că dorința de Europa este în creștere, este relansată și se consolidează. M-am uitat pe rezultate de la nord la sud, dar nordul-sudul este cumva cum a mai fost, dar pe centru, însă mai slăbit față de, mai slab decât la regele precedente, dar pe centru lucrurile s-au consolidat și asta este foarte bine. Și acum, pas cu pas, se va reuși să fie învinsă sărăcia, corupția, oligarhii și după aceea cel mai important pas, unirea. Până la urmă, asta se va întâmpla mai devreme sau mai târziu. Asta este, nu, nu trebuie să... Dar acest gândac de Colorado trebuie strivit. Și va fi strivit în turul 2. Și Maia Sandu va fi președinte peste 2 săptămâni. Dar să ne mobilizăm cu toți. Părerea mea așa, după 10 ani de persuri în politica moldovenească și administrație și celelalte.